Da, aia e. Ok, super. La parter acolo. La parter, ok. Numero? 2. Numărul 2. Numero. Da, Ok, deci cum intrați acum? Ia, intrați de față cu mine. Intrați aici. Așa, faceți dreapta acum. Dreapta. Și acum stânga. E numărul Asta, 2. asta. E foarte bine. Super, perfetto. Ia vedeți. Scusami, Nicio problemă. Nicio problemă. mulțumesc mult. Am rezolvat totul cu taxi. Super, Una volta. super, Perfect. super, gata, e bine. O zi bună să trăiți. Pentru checkout pune aquí, acolo. Exact, exact. E gata. Da. Ma, ok, noi plecăm marți 27. Știu când plecați. Cred pentru ora 5 dimineața. La 5, ok, gata, am înțeles. Super. Bine, mulțumesc mult. O zi bună să trăiți. Pa, la revedere. La revedere. Vreau frumos, șeful. Doamne, Prea multe s-au întâmplat în 30 de secunde.